Te salut! Sunt psiholog Adrian Manea și îți spun bun găsit la Doza de Psihologie. În această doză vom vorbi despre 10 reguli ale puterii psihologice personale. Pentru a reține mai ușor aceste reguli, îți recomand să le asculți în liniște, cu ochii închiși, pentru a te putea concentra mai bine. Așadar, să începem. Regula numărul 1. Fii conștient de propria valoare. Tu știi cât valorezi sau depinzi de alții pentru a-ți defini valoarea? În societatea noastră, prea mulți oameni își determină valoarea ascultând opiniile și criticile celorlalți. Ai nevoie de oameni să te placă ca să te simți bine în pielea ta. Dar să știi că nu așa gândește o persoană puternică. Valoarea de sine se stabilește prin dialog cu tine însuți. Practic printr-un dialog interior. Cu alte cuvinte, este ceva ce trebuie să decizi singur. Este datoria ta să-ți înțelegi valoarea pentru că lumea va încerca mereu să te tragă în jos. Întotdeauna vor exista critici care încearcă să-ți scadă stima de sine. Dacă îi lași, acești oameni îți vor prăbuși încrederea în forțele proprii. Deci, dacă vrei să câștigi putere psihologică personală, ignoră oamenii care încearcă să te rănească. Îngroașă-ți obrazul, cum spune o vorbă românească. Dezvoltă un puternic sentiment de sine. Îndeplinește-ți obiectivele și fii mândru de cine ești. Pentru că a lua o poziție de putere înseamnă să te expui în primul rând criticii sociale. Cu cât poți primi mai multe critici, cu atât te vei descurca mai bine pe scara socială. Regula numărul 2. Înconjoară-te de oameni puternici și ambițioși. Cu cine petreci cea mai mare parte a timpului? Gândește-te la cei mai apropiați prieteni, parteneri și mentori. Toți acești oameni îți influențează gândurile, obiectivele și stilul de viață. De exemplu, dacă cel mai apropiat prieten păstrează o mulțime de obiceiuri nesănătoase, este mai probabil ca și tu să deprinzi o rutină similară. Dar același lucru este valabil și pentru oamenii inspiraționali sau pentru performări. Dacă petreci timp cu un prieten care este ambițios și motivat, spiritul lui antreprenorial va avea un impact pozitiv asupra vieții tale. Trebuie să alegi oamenii potriviți care să te înconjoare zi de zi. Influența lor este critică pentru încrederea, motivația și stima ta de sine. Dă-mi voie să repet aceste ultime două fraze, deoarece sunt extrem de importante. Trebuie să alegi oamenii potriviți care să te înconjoare zi de zi. Influența lor este critică pentru încrederea, motivația și stima ta de sine. De fapt, câștigi în mod inconștient putere psihologică, pur și simplu petrecând timp cu oameni mai ambițioși. Așadar, aruncă o privire atentă la cercul tău social. Cum văd ei viața și cariera? Care sunt atitudinile lor față de viitor? Sunt ei motivați și muncitori? Dacă răspunsul este nu, poate fi timpul să cunoști oameni noi, mai puternici, oameni care să te ridice în loc să te tragă în jos. Pentru că un cerc social puternic este necesar nu numai pentru a găsi succesul, ci și pentru a construi influență și putere psihologică. Ai nevoie de oameni pe care îi respecti și care te respectă. Oameni care doresc tot ce este mai bun pentru tine, la fel cum și tu vrei ce e mai bun pentru ei. Desigur, a te distanța de oamenii mai puțin motivați poate fi uneori greu. Nu este întotdeauna ușor să renunți la prietenii sau parteneriate de lungă durată. Dar relațiile tale îți vor afecta calitatea vieții. Atenție! Dacă persoana cu care petreci timp nu îți împărtășește aspirațiile, s-ar putea să vă mișcați în direcții diferite. Așadar, găsește oameni puternici. Construiește un anturaj puternic de respect și influență. Odată ce ți-ai găsit oamenii potriviți, colaborați, creați-vă relații și sprijiniți-vă reciproc. Pentru că un grup va realiza mai mult decât ar putea vreodată o singură persoană. Regula numărul 3. Proiectează încredere în forțele proprii. Fără încredere în forțele proprii, nimeni nu va pune bază pe ceea ce spui sau nu va respecta lucrurile pe care le faci. A fi un lider respectat necesită încredere și siguranță în forțele proprii.
Chiar dacă nu ai toate răspunsurile, trebuie să ai încredere în judecata și instinctele tale. Trebuie să crezi că performezi la cel mai înalt nivel în absolut orice situație. Altfel, puterea ta pur și simplu se va prăbuși. Pentru că oamenii își pot da seama când nu ești sigur de tine. Când ești copleșit de nesiguranțe, oamenii încep să caute la alți oameni pentru leadership. De aceea, a treia regulă a puterii psihologice este aceasta. Proiectează încredere oriunde te duci. Fii sigur pe tine. Ia cele mai bune decizii și ai încredere că acele decizii te vor duce într-o direcție bună. Acum, nu spun că trebuie să ai toate răspunsurile. În unele condiții este posibil să alergi în întuneric, dar, chiar și atunci când nu ești sigur, dovedește-le oamenilor din jurul tău că te bazezi pe capacitatea ta de a găsi soluții. Această încredere îi va inspira pe alții să fie de partea ta, chiar dacă nu ai idee ce faci. Regula numărul 4. Nu te plânge de probleme, ci găsește soluții. Cât de des te plângi de viața ta? Când ceva nu merge bine, te scalzi într-o mare de probleme și nevoi? Sau cauți o soluție? Cei mai influenți lideri mențin o mentalitate bazată pe soluții. Cu alte cuvinte, atunci când ceva nu le merge, ei nu își pierd timpul insistând pe greșeli și oportunități ratate. Ei nu se plâng de toate lucrurile mici pe care le-ar fi putut face. În schimb, își remediază greșelile, învață din eșecurile lor și fac progrese către obiectivele pe care le au de atins. Oamenii puternici nu sunt interesați să-și rescrie trecutul. Ei sunt concentrați pe ceea ce urmează, pe viitor. Și această mentalitate le oferă putere psihologică personală. Pentru că absolut nimeni nu poate modifica trecutul, dar cu mentalitatea potrivită îți poți influența pozitiv oricând viitorul. Regula numărul 5. Practică gimnastica mentală. Puterea psihologică personală depinde și de ceva numit gimnastică mentală sau fitness mental. Fitnessul mental înseamnă capacitatea creierului tău de a se gestiona singur. De exemplu, cineva cu o capacitate mentală puternică poate depăși și face față emoțiilor negative. În acest fel, acele emoții nu le afectează negativ viața sau reputația. Deci, cum îți construiești fitnessul mental? Dezvoltarea capacității mentale este foarte asemănătoare cu dezvoltarea aptitudinilor fizice. Dacă vrei să menții o relație pozitivă cu obiceiurile, emoțiile și bunăstarea psihologică, ai nevoie de practică și efort continuu. Dacă vrei să câștigi putere psihologică, trebuie să ții mintea și emoțiile sub control. Pentru că o mentalitate puternică este fundația pe care construiești puterea, influența și succesul social. Regula numărul 6. Susțineți punctul de vedere. Faci în mod frecvent pe plac oamenilor? Ți-e frică să spui nu? Cei care fac frecvent pe plac altora se luptă să își susțină obiectivele, nevoile și aspirațiile. Când cineva le cere o favoare, își neglijează propriile nevoi pentru a satisface nevoile altora. În unele cazuri, acest lucru demonstrează caritate și amabilitate. Dar, de cele mai multe ori, cei care fac pe plac altor oameni fac asta nu pentru că sunt altruiști, ci pentru că le este frică să spună nu, deoarece le este teamă de respingere. Dacă vrei să câștigi putere psihologică, trebuie să îți cunoști și să îți aperi propriile interese și priorități. Dacă nu îți poți apăra propriile priorități, oamenii te vor desconsidera. Nimeni nu te va asculta deoarece nu ai puterea de a susține punctul de vedere. Din fericire, a face pe plac altor oameni în dauna propriilor interese este un obicei prost de care oricine poate scăpa. Este nevoie de timp și efort, dar poți stabili limite mai clare și îți poți apăra prioritățile. Poți câștiga putere psihologică și poți învăța cum să spui nu. În primul rând, ai nevoie de curajul de a te pune în prim planul vieții tale. Nu-ți mai face griji pentru câți oameni te plac, pentru că, indiferent cum ai încerca,
nu vei fi niciodată pe placul tuturor. S-ar putea să nu te simți confortabil să dezamăgești oameni, dar este o realitate cotidiană a vieții. Deciziile tale vor afecta întotdeauna negativ pe cineva, așa că, în loc să-ți faci griji pentru nevoile altuia, fă-ți griji pentru tine. Fii puternic, curajos și puțin egoist, pentru că un nu îți aduce mai multă admirație și respect decât un da rostit prea des. Regula numărul 7. Fii sincer cu tine însuți. Majoritatea oamenilor nu au încredere în propriile forțe. Mulți își subminează fiecare decizie pe care o iau. Nu au încredere și nu cred în ei înșiși pentru că, în adâncul sufletului, le este frică să fie sinceri. Nu cu alții, ci cu ei înșiși. Majoritatea oamenilor preferă să se mintă singuri decât să se confrunte cu adevărul sincer. Dar aici își are sursa puterea psihologică de nezdruncinat. Câștigi încredere, ambiție și motivație atunci când sapi adânc și descoperi cine ești cu adevărat. Asta înseamnă să-ți pui întrebări dificile, înseamnă să te împingi dincolo de zona ta de confort emoțional și să-ți identifici punctele slabe. Pentru că, indiferent care sunt acele slăbiciuni, poți să crești și să devii mai bun. Poți deveni o persoană mai puternică. Dar mai întâi, trebuie să-ți înfrunți emoțiile și să-ți identifici defectele. Cu alte cuvinte, trebuie întotdeauna să fii sincer cu tine însuți. Altfel, această încredere va fi întotdeauna sfărmată. Regula numărul 8. Asumă-ți deciziile și afirmă-ți individualitatea. Dacă îți dorești să ai capacitatea să influențezi alți oameni și situațiile sociale, trebuie să lucrezi mai întâi la relația cu tine însuți. Pentru că fiecare gram de putere psihologică pe care o ai, ghiși ce? Vine din interiorul tău. Dacă nu crezi că ai putere, nu vei putea influența viețile altora, dar dacă poți cultiva un sentiment puternic de sine, poți proiecta genul de putere pe care oamenii o ascultă și o respectă. Adesea, puterea ta personală începe cu o alegere. Îți vei asuma responsabilitatea pentru acțiunile tale, bune sau rele, succes sau eșec? Dacă nu ești dispus să susții tot ceea ce faci și spui, vei fi dat la o parte. Vei fi pus la oaltă cu marea majoritate a oamenilor care vorbesc și acționează nu pentru a-și reprezenta euul individual, ci pentru a răspunde așteptărilor, a câștiga popularitate sau a satisface normele sociale. Dacă vrei să câștigi putere, asumă deciziile. Afirmă-ți individualitatea. Arată-le celorlalți că nu îți este frică să îți asumi riscuri și să faci greșeli. Pentru că asumarea și responsabilitatea generează un fel de putere pe care alți oameni o vor respecta întotdeauna. Regula numărul 9. Folosește un limbaj puternic. Modul în care vorbești influențează puternic felul în care ești perceput. Aceeași propoziție, rostită în două moduri diferite, poate crea reacții diametral opuse în același grup de oameni. Așa că, pentru a te face mai puternic în orice mediu, fii atent la limbajul pe care îl folosești. De exemplu, vocea activă inspiră mai multă autoritate decât o voce pasivă. Vocea activă va aduce reflectoarele asupra ta, ceea ce implică putere și autoritate. Vocea pasivă, în schimb, te va băga într-un cont de umbră, ceea ce implică o lipsă de control. Același lucru se poate spune despre limbajul pozitiv și negativ. Limbajul pozitiv creează un mesaj mai fericit, mai inspirator, în timp ce limbajul negativ evocă emoții nesatisfăcătoare. Desigur, nu este întotdeauna ușor să alegi fiecare cuvânt pe care îl rostești. Dar dacă încetinești, gândești cu atenție și menții totul simplu, poți comunica puterea psihologică personală de fiecare dată când vorbești. Regula numărul 10. Renunță la control și deleagă. Mulți oameni care tânjesc după putere și control își impun agenda asupra oricui pot. Gândește-te la managerii care se uită constant peste umărul subordonaților sau la colegii de muncă care refuză să împărtășească sau să colaboreze. Această abordare centrată pe sine poate părea o modalitate bună de a face lucrurile,
dar de fiecare dată când te uiți după orice amănunt, comunici în încredere. Cu alte cuvinte, dacă nu reușești să-ți delegi munca, le spui oamenilor din jurul tău că nu sunt suficient de buni. În loc să instruiești sau să inspiri oamenii, le scazi motivația și le descurajezi independența. Deci, fă un pas înapoi, deleagă-ți atribuțiile și ai încredere în alți oameni că vor face ceea ce le ceri. Pentru că liderii buni nu abordează singuri provocările. Ei câștigă putere și influență prin construirea încrederii cu oamenii din jurul lor. Acestea au fost cele 10 reguli ale puterii psihologice personale. Ele vor contribui la dezvoltarea ta personală dacă le vei aplica chiar de astăzi. Asigură-te că te abonezi ca să fii la curent cu cele mai folositoare informații din sfera psihologiei și a dezvoltării personale. Îți mulțumesc că ți-ai luat și astăzi doza de psihologie.